În mijlocul apelului de toamnă, când birourile de recrutare din întreaga țară se transformau în stud plin de conversații tensionate, agitație și o mulțime de hârtii, într-un mic oraș provincial se întâmpla ceva neobișnuit. Aici, ca și în alte părți, fluxul recruților era însoțit de mulțimi de rude, îngrijorate sau furioase. Unii tineri se grăbeau să se alăture armatei, visând la fapte de vitenie și cariere, în timp ce alții căutau orice mod de a evita recrutarea, până la a oferi sume astronomice. Biroul local de recrutare era condus de majorul Artiom Stanislavovici Pavlov. Acest bărbat, care părea solid și întotdeauna îmbrăcat cu grijă, avea reputația nu doar de organizator priceput, ci și de om cu principii discutabile. Se spunea că în spatele lui Artiom Stanislavovici se ascundeau averi întregi, adunate din comisioane și afaceri ilegale. Orașul era mic, zvonurile se răspândeau repede, dar nimeni nu îndrăznea să-l acuze deschis. Pavlov știa să mențină personalul în frică. Oricine îndrăznea să contest sau să pună la îndoială ordinele lui putea fi concediat fără explicații. Aspectul lui Pavlov dezvăluia, de asemenea, obiceiurile sale. Un SUV elegant, strălucind cu detalii cromate, un costum scump, făcut pe comandă, și pantofi din piele, care depășeau cu siguranță bugetul chiar și al celui mai generos salariu de ofițer. Localnicii glumeau pe un ton scăzut că, pentru a ajunge la poziția sa, Artiom Stanislavovici cu siguranță îmbrățișa generalii cu ambele picioare. Într-una din acele zile, când tensiunea din biroul de recrutare atingea cote maxime, în ușă a intrat un om ciudat. Pe prag stătea un tânăr, care arăta de parcă tocmai ieșise dintr-o fundătură. Părul său lung și încălcit nu mai văzuse foarfece de multă vreme, iar îmbrăcămintea consta dintr-un tricou decolorat și blugi rupți, iar încălțămintea era lipită cu bandă adezivă. Sergentul, care stătea la intrare, s-a strâmbat nemulțumit. Hei, tu, aici doar cu documentele. Ai pașaport? Dacă nu, întoarce-te. Tânărul a scos în tăcere din buzunar un pașaport uzat și l-a întins cu încredere. Sergentul, surprins, l-a lăsat cu reluctanță pe necunoscut să intre. Această poveste a fost trimisă de un abonat. Scrieți-vă poveștile în comentarii și abonați-vă la canal pentru a nu rata noutățile. Când tânărul, în această stare jalnică, a intrat în comisia de recrutare și a declarat ferm că vrea să servească în trupele aeroportate, în cameră a căzut o tăcere de mormânt. Toți membrii comisiei s-au uitat la el de parcă tocmai anunțase că vrea să aterizeze pe Marte. Ce? Ai înnebunit complet. A fost primul care a rupt tăcerea ofițerul superior cu numele Bragin. Nu au luat niciodată cerșetori în trupele de elită. Dar tu înțelegi că trebuie să fii într-o formă fizică bună? Nici măcar în batalionul de construcții nu te-ar lua. Tânărul stătea cu umerii lăsați, dar privirea lui ardea de încăpățânare. Uniforma, îmbrăcămintea sunt lucruri neimportante. M-am pregătit de mult, mă voi adapta cât trebuie, voi face flotări fără probleme. Nu am timp să mă îmbolnăvesc, nu am fost niciodată bolnav. Ofițerii și-au schimbat priviri sarcastice. Bragin, hotărând să scape de tânărul enervant, a făcut un gest cu mâna. Du-te la etajul 2, în biroul recrutării. Dacă el va spune da, atunci nu vor mai fi întrebări. Membrii comisiei au chicotit în tăcere. Toți știau că Pavlov nu suporta astfel de povești și cu siguranță nu avea de gând să se ocupe de cerșetori. Tânărul a bătut entant la ușă și, auzind un intră grosolan, a pășit în birou. Pavlov, răsfoind cu lene hârtiile, și-a ridicat privirea și l-a privit pe vizitatorul său cu uimire. Cine ești tu? A aruncat el nemulțumit, strâmbându-se. Tânărul s-a strâns cu sufletul și a spus cu voce tare: vreau să servesc în VDV. În răspuns, biroul a fost umplut de râsete puternice. Pavlov s-a lăsat înapoi în scaun, ștergându-și lacrimile. M-ai făcut să râd. Ar fi trebuit să te uiți mai întâi în oglindă. Eru. De fapt, știi ce? Am o vacanță la nord. Frig, zăpadă, ger. Acolo vei merge. Nu mă interesează unde să servesc, a răspuns calm tânărul, strângându-și pumnii. Dar vreau un desant. Pavlov s-a făcut imediat serios. Era furios. Acest timp ar fi fost suficient pentru a discuta cu sponsorul local despre o nouă afacere. În loc de asta, îl pierdea pe un băiat în haine rupte. Furie i-a inundat fața cu o roșeață purpurie, iar el a apăsat pe butonul de apel al paznicului. Scoate acest cerșetor de aici! A strigat Pavlov, arătând cu degetul spre ușă. Sergentul l-a tras pe tânărul care se opunea afară. Acesta stătea,
incapabil să creadă că visul său s-a evaporat într-o clipă. Lacrimile curgeau pe obrașii săi murdari, iar el se pregătea să plece, când deodată, în fața biroului de recrutare s-a oprit o mașină neagră cu geamuri fumurii. Ușa mașinii s-a deschis, iar din ea a ieșit un ofițer înalt, impunător, cu epoleți de general. "Ce se întâmplă aici?" a întrebat el cu o voce amenințătoare, observând tânărul plângând. Tânărul, ca și cum ar fi găsit o speranță, și-a ridicat privirea și a răspuns ferm: "Nu mă lasă să servesc în VDV." "Chiar așa de important este aspectul exterior?" Generalul l-a măsurat cu privirea, apoi a cerut să-și spună numele și prenumele. Auzind răspunsul, a palidit. Timp de o clipă, i s-au slăbit picioarele. Generalul îl privea pe tânăr, ca și cum ar încerca să înțeleagă ce a auzit. Fața lui păstra o combinație de uimire și gândire tensionată. "Repetă, cum te cheamă?" Încet, a cerut el aproape șoptit. "Alexei Rudenko," a răspuns din nou tânărul, încercând să ghicească motivul unei reacții atât de ciudate. La menționarea acestui nume, fața generalului i-a căpătat o expresie dureroasă, de parcă și-ar fi amintit brusc ceva foarte personal. "Cine a fost tatăl tău?" a întrebat el, încercând să-și păstreze calmul, dar vocea îi tremura. Alexei nu a înțeles imediat ce a provocat un interes atât de tumultuos, dar a răspuns sincer: "Nicolae Rudenko, ofițer VDV. A murit acum câțiva ani." Generalul a întors privirea, mâna lui tremurând involuntar. "Deci, ești fiul lui." "Nicolae mi-a salvat viața." Aceste cuvinte au sunat de parcă s-ar fi eliberat de la sine. Generalul s-a întors către însoțitorii săi și a spus pe scurt: "Așteptați aici." A făcut un gest invitându-le pe Alexei să se alăture lui în mașină. Așezându-se lângă el, ofițerul a început să povestească. "Tatăl tău era un om rar. Am servit împreună în vremuri dificile. Atunci, într-o bătălie din Caucaz, am fost înconjurați. Nicolae, riscându-și viața, m-a scos de pe câmpul de luptă, când deja credeam că e sfârșitul. Eram rănit, nu puteam să mă mișc, dar el nu m-a lăsat." "Iar e." Generalul a tăcut, reprimând amintirile care îl copăleșeau. Alexei se uita la el, simțind cum un fior rece îi străbate spatele. "Dar de ce nimeni nu mă ia în serios? Nu pot să încerc măcar să fiu ca tatăl meu?" a spus el provocator. Generalul a oftat, ca și cum ar fi fost un suspin de ușurare, amestecat cu durere. "Spune-mi, ce s-a întâmplat cu tine? De ce ești în această stare?" Alexei s-a bâlbâit, dar totuși a început. După moartea tatălui, totul a mers pe calea greșită. Mama a încercat mai întâi să facă față, dar apoi a început să bea. A devenit străină. Casa s-a umplut de oameni care aduceau doar durere și murdărie. Am fugit, am trăit în subsol, unde era măcar un pic de liniște. Apoi casa a ars. Mama a adormit cu o țigară. Cuvintele îi rămâneau în gât, dar Alexei continua. M-au trimis la un orfelinat, dar am fugit. Am fost flămând, am muncit pe piață. Și iată-mă aici. Singurul lucru pe care îl vreau este să servesc. Vreau să dovedesc că valorez ceva." Generalul, ascultând povestea, s-a încruntat, reprimând valul de emoții care îl copăleșea. Acest băiat era fiul omului care odată îi salvase viața, iar acum se afla la marginea prăpastiei. Deodată, ofițerul și-a îndreptat umerii și a spus hotărât: "Bine, Alexei. Consideră că visul tău este mai aproape." Generalul a ieșit din mașină și apoi a ordonat: "Așteaptă-mă aici." A pășit rapid spre biroul de recrutare. Pavlov, văzând cum un general intră în biroul său cu o expresie amenințătoare, a palidit. "Te-ai făcut de râs, Pavlov?" Generalul răsuna ca un tunet. "Cum ai îndrăznit să-l dai afară pe fiul lui Nicolae Rudenko? Omul datorită căruia sunt aici în fața ta." Pavlov a încercat să se justifice, dar vocea îi tremura. "Tovarăș general, nu știam." "Aspectul exterior." "Aspectul exterior?" Generalul și-a ridicat vocea atât de tare încât toți angajații din coridor s-au oprit. "Îi judeci pe oameni după haine? Ai uitat de ce ești aici?" Pavlov se uita cu frică la general, realizând că situația devenea periculoasă. "Îmi cer scuze. Nu se va mai repeta." Dar generalul, neavând de gând să se oprească, a continuat: "Începând de astăzi, nu mai lucrezi aici. Dă-ți epoleții jos." "Dar e o neînțelegere," a strigat Pavlov, sperând la o minune. "Decizia mea este definitivă," a tăiat generalul, întorcându-se și ieșind,
lăsându-le pe Pavlov într-o stare de confuzie totală. Generalul s-a întors la Alexei și a spus: „Ei bine, fiule, să începem pregătirea ta.” Tânărul nu putea să-și creadă urechilor. Generalul l-a ajutat să se instaleze în cazarmă, iar mai târziu s-a ocupat personal de formalitățile pentru ca acesta să poată intra în VDV. Totuși, înainte de asta, Alexei trebuia să se pună puțin în ordine. Generalul l-a insistat să-l îmbrace. Au intrat într-un magazin, unde ofițerul i-a propus tânărului să-și aleagă haine. Alexei a refuzat mult timp, jenat de atâta atenție, dar în cele din urmă a acceptat. În cabine, îmbrăcând blugii și cămașa noi, a observat cu uimire cum i s-a schimbat aspectul. Pentru prima dată după mult timp, s-a văzut în oglindă nu un cerșetor, ci un tânăr cu o privire încrezătoare. „Așa e mai bine”, a observat generalul cu un zâmbet ușor. „Acum mai rămâne ceva.” Au intrat într-o frizerie. Când Alexei a ieșit, părul său tăiat scurt sublinia trăsăturile corecte ale feței. Generalul, admirându-le pe tânăr, a spus: „Acum chiar arăți ca tatăl tău.” În acel moment, Alexei a simțit pentru prima dată o adevărată speranță. Viața lui începea să se schimbe. Casa generalului s-a dovedit a fi surprinzător de simplă. O vilă din lemn cu 2 etaje, construită dintr-un lemn deschis, se afla înconjurată de copaci deasă. Alexei, pășind pe alea de pietriș, a observat că întreaga atmosferă părea să respire căldură și confort. Nu erau porți luxoase cu elemente de aur, nici lei masivi la intrare, ci doar o zonă modestă, dar bine întreținută, cu o grădină și flori îngrijite. Când au intrat, Alexei nu a avut timp să se uite în jur, căci de la etaj a coborât o fată într-o rochie ușoară de vară. Părul ei deschis curgea pe spate, iar în ochii ei albaștri strălucea voioșie și energie. „Tată!” a exclamat ea cu bucurie, aruncându-se în brațele generalului. O secundă mai târziu, ea l-a observat pe Alexei și s-a făcut roșie. Privirea ei a alunecat pe figura lui, evaluându-le cu atenție. „Oh, îmi pare rău.” Apoi, Ksenia, fata, a întins rapid mâna și a adăugat cu un zâmbet: „Sper că ți este foame.” „Căci eu deja mor de foame”, în timp ce acest bătrân se ocupă cu afacerile lui. Generalul a dat din cap, râzând. „Neastâmpărată, acesta este Alexei. Va fi oaspeții noștri.” „Perfect”, a spus Ksenia și, întorcându-se spre tânăr, a adăugat cu un zâmbet jucăuș: „Oricum, este prea liniște.” Văzând cum fata inițiază conversația cu ușurință, Alexei a simțit că, pentru prima dată după mult timp, se află într-o atmosferă prietenoasă. Au trecut împreună în sala de mese spațioasă, unde o femeie în vârstă cu ochi bâlânji, bucătăreasa Maria Sergivna, se ocupa de gătit. „Oh, ce oaspete interesant avem!” a spus ea cu căldură, așezând farfuriile pe masă. Alexei, neobișnuit cu atâta atenție, s-a simțit puțin stânjenit, dar s-a recuperat repede, mulțumind politicos pentru primire. La prânz, conversația a decurs ușor. Generalul i-a povestit lui Ksenia cine a fost tatăl lui Alexei și de ce a decis să-l ajute pe tânăr. Fata, ascultând cu atenție, a fost sincer surprinsă. „Deci, ai decis să mergi în desant pentru că este visul tatălui tău.” „Mai degrabă, este visul meu”, a răspuns Alexei în șoaptă, cu privirea în jos. „Vreau să dovedesc că pot realiza ceva singur, nu doar să mă las purtat de val.” Ksenia a dat din cap, gânditoare, și, zâmbind, a spus: „Știi, îmi place asta.” După prânz, au ieșit în curte, unde fata a propus să se plimbe până la râu, aflat nu departe. Alexei a fost de acord. Mergeau pe alee, alternând conversații ușoare cu pauze lungi. „Dar tu ce zici despre tine?” a întrebat brusc Alexei. „Nu ți-aș fi dorit niciodată să fii ca tatăl tău?” Ksenia a râs, cu un râs cristalin și ușor sarcastic. „Îți poți imagina cum arăt în uniformă militară? Ar fi fost un spectacol.” „Nu, mai aproape de artă. Scriu poezii, citesc tot ce îmi cade în mână. De fapt, nu reușesc întotdeauna să-i fac pe plac tatălui. Îți mulțumesc că ești cu noi. Abonați-vă la canal pentru a nu rata noi povești.” În vocea ei s-a auzit o umbră de tristețe, iar Alexei a simțit că dincolo de zâmbetul ei jucăuș se ascunde ceva mai profund. „Tatăl meu, desigur, încearcă să mă controleze”, a adăugat ea cu un zâmbet. „Dar am decis de mult să-mi trăiesc viața după mintea mea.” Când au ajuns la râu, Ksenia a mărturisit deodată: „Știi, Alexei, uneori mi se pare că oamenii care trec prin încercări dure devin, în cele din urmă, mai puternici.”
Ca tine, de exemplu. Povestea ta m-a atins. Alexei a dat din cap, neavând cuvinte. Revenind acasă, au descoperit că generalul se afla deja în birou. Voia să se asigure personal că documentele lui Alexei vor fi în regulă pentru a-l încadra în VDV. Înainte de asta, el i-a spus fetei: îl vom găzdui pe Alexei pentru o vreme. Desigur, tatăl a fost de acord cu ușurință, dar în ochii ei Alexei a observat o scânteie jucăușă. Seara, întins pe noua pat, în camera confortabilă, Alexei s-a gândit la tot ce s-a întâmplat în acea zi. Încă nu credea pe deplin că viața i-a oferit în sfârșit o șansă. Și acest sentiment se amesteca cu neliniște. Se temea să nu dezamăgească. La o săptămână după aceea, Alexei a început antrenamentele intense. Sub supravegherea generalului, el a urmat o pregătire care nu ceda cu nimic față de cea militară. Generalul a urmărit personal progresul său, verificând rezistența și pregătirea fizică. În fiecare zi, tânărul se întorcea acasă epuizat, dar cu sentimentul că devine mai puternic. Xenia se alătura uneori antrenamentelor lor, râzând de tatăl ei și încurajându-le pe Alexei. Era ușor de ridicat, dar în veselia ei se simțea sprijinul care îl ajuta pe Alexei să nu renunțe. Tu chiar te odihnești? A întrebat ea odată, văzând cum tânărul se așează obosit pe scaun după o zi de antrenament. Cândva o să mă odihnesc, a răspuns el zâmbind. În curând a venit momentul comisiei medicale. Alexei era nervos, știind că va fi observat cu atenție. Dar a trecut cu succes. Când rezultatele au fost gata, generalul l-a întâmpinat la ușă cu un zâmbet de aprobat. Pregătește-te, Alexei. Ești admis. Aceste cuvinte au sunat pentru tânăr ca o muzică. Visul său a devenit în sfârșit realitate. Alexei încă nu credea că a fost admis în VDV. În timp ce generalul explica ce trebuie să facă mai departe, tânărul stătea ca într-un vis, încă procesând ceea ce se întâmpla. Părăsind biroul, simțea o combinație ciudată de bucurie și neliniște. Seara, întorcându-se acasă, a împărtășit vestea cu Xenia. Fata s-a bucurat sincer pentru el, dar în ochii ei a apărut o umbră de tristețe. Ei bine, acum te vom pierde timp de un an, a spus ea, zâmbind forțat. Nu este atât de mult, a răspuns Alexei, încercând să o încurajeze. Și după serviciu, voi avea șansa să încep totul de la zero. Xenia a dat din cap, dar privirea ei a devenit oarecum gânditoare. Oricum, m-am obișnuit cu tine în acest timp. Cuvintele ei l-au făcut pe Alexei să se gândească. În timpul petrecut în casa generalului, fata a devenit cu adevărat pentru el ceva mai mult decât o simplă tovarășă de plimbări de seară sau o interlocutoare. În compania ei, simțea o ușurință de care se dezvățase de mult. A doua zi, Alexei a început să se pregătească. Generalul l-a supravegheat personal ca tânărul să aibă tot ce îi trebuie: uniformă, echipament, chiar și lucruri mărunte precum șosete călduroase. Nu trebuie să te gândești la nimic altceva decât la serviciu, îi spunea el, înmânându-i lui Alexei geanta cu lucruri. Restul ne ocupăm noi. Înainte de plecare, a avut loc o cină de familie liniștită. La masă, conversațiile erau neobișnuit de puține. Xenia, de obicei atât de vie și zgomotoasă, aproape că nu vorbea, zâmbind doar din când în când Alexei povestea ceva. Când a venit momentul despărțirii, generalul i-a strâns puternic mâna tânărului și a spus: nu mă dezamăgi. Sunt sigur că poți. Xenia, apropiindu-se de el, l-a îmbrățișat atât de strâns încât Alexei i-a înghețat. Ai grijă de tine, bine? A șoptit ea. Promit, a răspuns el încet, simțind cum ceva se strânge în pieptul său. Serviciul a început pentru Alexei cu un program strict și antrenamente epuizante. Fiecare zi era asemănătoare cu cea precedentă: trezirea la răsărit, marșuri, pregătire fizică, trageri. Toate acestea necesitau o dedicare totală. Dar tânărul a rezistat, amintindu-și cuvintele generalului și fața lui Xenia în momentul despărțirii. Scrisorile de la Xenia au devenit salvarea lui. Ea scria despre cum îi decurgeau zilele, povestea despre cărțile pe care le citea, împărtășea gânduri. În fiecare scrisoare, Alexei găsea sprijinul pe care îl prețuia mai mult decât orice pe lume. În răspuns, el scria despre cum decurge serviciul, despre succesele și dificultățile sale. Scrisorile au devenit firul care îi lega, ajutându-i să nu se piardă în vârtejul noilor evenimente. Odată, după ce a finalizat cu succes o misiune, comandantul i-a înmânat lui Alexei un semn de distincție în fața întregului pluton. Acesta a fost primul pas spre recunoaștere,
iar tânărul l-a acceptat cu mândrie. Între timp, Xenia, rămânând în orașul natal, nu a stat degeaba. A fost admisă la universitate, începând să studieze jurnalismul, și s-a dedicat cu totul studiului. Dar chiar și în zilele aglomerate, găsea timp să-i scrie lui Alexei, făcându-i zilele mai luminoase. Pe măsură ce serviciul se apropia de sfârșit, Alexei a decis să facă un pas important. Într-una din scrisori, el i-a scris lui Xenia: "Vreau să devii parte din viața mea. Când mă întorc, dacă ești de acord, vreau să te cer de soție." Răspunsul nu a întârziat să apară. Xenia a scris: "Alexei, nu-ți poți imagina cât aștept asta. Sunt de acord." Aceste cuvinte i-au dat putere. Lunile rămase de serviciu au trecut mai repede decât se aștepta. În cele din urmă, a venit ziua întoarcerii. Generalul a venit personal să-l întâmpine pe Alexei. S-au îmbrățișat în tăcere, dar în aceste îmbrățișări era atât de multă înțelegere și respect încât cuvintele în plus nu erau necesare. Când Alexei a intrat în casa generalului, Xenia l-aștepta deja pe prag. Arăta și mai frumoasă decât o ținea minte. Văzându-le, fata s-a aruncat în brațele lui. "Te-ai întors," a șoptit ea, zâmbind printre lacrimi. Alexei a dat din cap în tăcere, simțind pentru prima dată după mult timp că viața lui s-a așezat cu adevărat. După câteva săptămâni, a avut loc nunta lor. A fost o ceremonie modestă, dar foarte călduroasă, la care au venit doar cei mai apropiați. Generalul era fericit, observând cum fiica sa și tânărul pe care îl considera de mult fiul încep o viață comună. Alexei și Xenia s-au mutat în casa generalului. Acesta a insistat că are nevoie de companie și nu dorea să rămână singur. Tinerii căsătoriți, în ciuda încercărilor de a găsi ceva al lor, au realizat repede că casa generalului era locul ideal pentru ei. Alexei a găsit în curând o slujbă bună, ceea ce i-a permis să-și întrețină familia fără a apela la ajutorul socrului. Se mândrea că acum era capabil să facă față dificultăților singur. După un an, în casă s-a auzit primul țipăt al unui bebeluș. Alexei și Xenia au avut o fiică, pe care au numit-o Anna, în cinstea mamei lui Xenia. Generalul era în al 9-lea cer de fericire. Petrecea ore întregi cu nepoata sa, bucurându-se de fiecare moment al copilăriei ei. Odată, ținând fetița în brațe, el i-a spus lui Alexei: "Știi, ai schimbat nu doar viața ta, ci și pe a mea. Datorită ție, am simțit din nou ce înseamnă familia." Alexei, privind la fiica și soția sa, a realizat că în sfârșit a găsit ceea ce îi lipsea de atât de mult timp. Au trecut câțiva ani. Casa generalului, aceeași confortabilă și primitoare, s-a umplut de râsete și bucurie. Alexei era acum capul unei familii mici, dar unite. Xenia, învăluită în grija soțului și dragostea pentru fiica lor, continua să se ocupe de jurnalism, publicând uneori articole care erau citite chiar și în publicații mari. Fiica lor, Anna, creștea o fetiță curioasă și plină de viață, care adora să asculte poveștile bunicului Sergei Ivanovici. Generalul s-a schimbat și el. În trecut, strict și inaccesibil, a devenit mai bâlând, petrecând mai mult timp cu familia. În fiecare seară, se așeza lângă șemineu, ținându-și nepoata în brațe și povestind povești uimitoare despre vitejie, onoare și curaj. Alexei se gândea uneori la drumul pe care a parcurs. De la un tânăr fără adăpost, care a pierdut totul, la un om care a reușit să-și construiască o viață nouă. Tatăl său, Nicolae Rudenko, a rămas mereu pentru el un simbol al curajului și al puterii de caracter. Alexei era sigur că trăiește așa cum tatăl său ar fi vrut, cu onoare, respect și dorința de a-i ajuta pe alții. Într-una din zilele calde de primăvară, Alexei și Xenia stăteau în curte, observând cum Anna se joacă cu câinele pe care l-au luat recent din adăpost. "Îți amintești cum a început totul?" a întrebat Xenia, întorcându-se spre soț. Alexei i-a zâmbit. "Da, eram doar un cerșetor pe care l-au dat afară din biroul de recrutare. Cine ar fi putut crede că totul se va întoarce așa?" Xenia i-a luat mâna. "Nu ai fost doar un cerșetor. Ai fost întotdeauna puternic. Și asta te-a adus aici." În acea seară, s-au adunat cu toții la masă. Anna, stând pe genunchii bunicului, asculta cu interes poveștile lui, iar Alexei, observând asta, a simțit cum inima îi se umple de căldură. Privirea lui s-a oprit asupra portretului tatălui său, care stătea pe raftul șemineului. "Îți mulțumesc, tată," a spus el în tăcere, promițându-și că va fi mereu demn de această amintire. Viața nu a fost perfectă, dar acum Alexei știa că, dacă nu renunți,
chiar și în cele mai întunecate momente, există întotdeauna o șansă de a găsi lumina. Abonați-vă la canal, dați like și scrieți-ne cum vi s-a părut această poveste. Apăsați pe clopoțel pentru a nu rata noile videoclipuri. Pe curând, dragi ascultători!